Mă numesc Chioreanu Ioan, am 85 de ani și vreau să le cuvânt la românii de peste hotară. La partea Telegrad este un fecior de împărat, cu trei cai mândregătat. Și-unul roșu ca poco, și-unul negru ca corbu, și-unul alb ca porumbu, și-unul alb ca porumbu. Soră, soră, soră meie, hai cu mine cu nunie, vai o frate, nu-i vine, unde tu mai nu ne faci. Poate arde pe acest pământ, poate aramă pe la vamă. El după ce le-a gătat, el de mână o luat. În biserică-a intrat și popai o colunat, icona de găltari și din gura se duce. N-ai mai vede popă în carte, că cunosc soră cu frate. Amin. Le doresc anul nou fericit la românii de peste hotară.